M-am dus acasă. Zic cohaieluri. Ca ți-aș plata solul. Cohaieluri. Cohabaua cât abaua. Așa, sora mea. Că trebuie să deci... Deci, Naomi... Sunt rece, sună-mă. Deci... Unde vrei să-ți închiriezi un pat? Pe alee sau pe principală? Ușă tavan sau fără ușă în tavan? Pe cimitirul Belu. Luați-ar foc plămânii creierii și stomacul. Cohaiele. Cohaiele. Lili, fetițo, ce mai trage? Mie sete și mie dă-te în sânge. Nu vrei puțin la cachi? La cachi? La rozet. Mă pișu. Mă cachiu. Fetelor, mulțumim pentru... Mă bășu, mă cachiu. Ia un pic, fă, să dăm Stai, băsul. fă. Băsul, fă, ia. A fost cu Da, bă, și Naomi, mi se face rău. Fă, sora mea, ești nebună. A fost un băs muzical. Hai, fă, sora mea. Asta a fost o notă, ce drag. Din do. A fost din do. A fost din do. Dar nu, în do, gama do. Aduce spreurile de la baie. În do minorat. Dominorat. Stimație telespectatori, doamnelor și Cântă ceva, Naomi. ați avut parte De o bășină? un băs muzical, de altfel un debut muzical. Body spray, da? La, Nu mai merge fă ăsta. Ăsta merge băgat la găuit? sunt o fată amețită, chinuită și bășită. Hai.